Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding. I need a little guiding for my soul. Suntem la Siliștea, Teleorman, județul Teleorman și suntem acum la Asociația Calea spre Cer, asociație care lucrează pentru oamenii nevoiași din zone și din alte județe, nu numai din județul Teleorman. O să intrăm pe scurt în depozit. Aici au fost depozitate lucrurile care au fost trimise din Norvegia cu ajutare și în momentul de față încă sunt o grămadă de lucruri care urmează să fie distribuite în diverse locuri, în diverse localități, în diverse județe ale țării. E o rețea întreagă de voluntari care ajută la distribuirea lucrurilor și care contribuie cu ce pot ei ca aceste lucruri să ajungă la destinație. Asociația Calea către Cer este o asociație condusă de Alin, în colaborare cu mai mulți voluntari, cum am spus, Alin Grosu îl cheamă. Pentru activitatea lor au achiziționat un microbus pentru a putea transporta cât mai multe lucruri. Aici sunt lemnele care au fost cumpărate săptămâna trecută. Astea sunt lemne pentru cei săraci. Alin le-a cumpărat din donații, mai trebuie tăiate, crăpate și transportate la cei care au nevoie de lemn de foc pentru la iarnă. Deodată e incredibil să vezi ce pot să facă niște oameni simpli. Nu mai țin exact minte câte lemne sunt aici. Sunt 23 de tone pentru a distribui familiilor nevoiașe. Asta înseamnă că o grămadă de familii vor avea lemn de foc pentru a se încălzi la iarnă. Deci am ajuns într-un punct în județul Teleorman în care această asociație, Calea spre Cer, colaborează cu organizația Gronebrur din Norvegia. Așa cum am arătat în secvențele anterioare, ajutoarele care vin cu tirurile din Norvegia ajung aici, sunt depozitate și sunt distribuite de aici mai departe în diferite colțuri ale țării. Ajung până la Vaslui, ajung în Ucraina, în Alba, în județele limitrofe Teleormanului, peste tot unde este nevoie. Și totul se face dintr-o singură dorință, și anume de a face bine, de a arăta dragoste oamenilor nevoiași, oamenilor care în principiu n-au cu ce să se ajute singuri. Deocamdată secvențele acestea sunt filmate ca să ne facem o impresie, să vedem într-adevăr ce se întâmplă și ce se face în România în momentul de față când este vorba de munca umanitară, dar la nivel de individ, la nivel de asociații mici care nu sunt cunoscute, care nu sunt mediatizate. Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. Acum suntem implicați în lucrarea de ajutorare în 12 comune, în județul Teleorman, pe o rază de 60 de km roate cu comunii noastre. Vom merge la familie cu mulți copii, distribuim hainele care sunt trimise din Norvegia. Am primit chiar acum 100 de perechi de crampoane noi de la 32 până la 34 mărime. Vom distribui și aia tot așa la copii care au numărul ăsta. Vom face așa un microbus, să zicem, cu ce este nevoie astăzi. Aici avem deja o grămadă de lucruri pentru familii cu copii de aici din zonă. Lucrurile de astăzi vor fi trimise doar aici în județul Teleorman la familii cu diverse nevoi. De obicei familii cu mulți copii, familii sărace. Poate pentru unii zic, bă, nu ne mai trebuie asta și sunt gunoaie, dar pentru noi sunt binecuvântare, să știți. Dumnezeu să sprijinească, Dumnezeu să binecuvânteze pe cei ce au dăruit. Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding. I need a little. Aici suntem la Tanti Sofica, femeie în vârstă. Au venit băieții cu o pungă cu alimente la ea. Uite, asta este în numele Domnului. Ce faci? Nu mai am lemne deloc. Cu ajutorul Domnului vom aduce noi ceva lemne. M-am dus pe la gârlă pe din parte și am adus, uite. De acolo faci, asta este soba. Pustinarea, vai de capul meu. Am înțeles. N-am deloc lemne, Aline.
Cu ajutorul Domnului vom aduce noi 1 metru de lemne. Bine. Vă mulțumesc mult de tot dacă ne aduceți. Mi-e rușine de nu mai pot. Este țața Sofica, are 81 de ani. Sunt amărât de rău, Domnul să rău. te binecuvânteze. Mai să plâng, mai să mă amăresc. Mai cât de rău nu zic, dar nu mai știu. Nu mai știu ce să mai fac. Nu știu, ce a căzut un chin pe mine, mare chin. Chin mare, ca nu. Da. Au avut 3 copii, toți au murit. Aoleu. Da. Ea nu stă aici. Aici i-a dat cineva căsuța asta, un adventist, să stea aici. Dar mergem să vedeți și unde a stat ea. Băieții vin la dumneavoastră să vă aducă câte ceva, așa? N-am lemne. N-aveți lemne. Am văzut că au lemne și o să le facă să le La aducă. gârlă după o bucățică de lemn. Ce să aduci, cu ce să încălzești? Eu nu pot să mai știu. Dar de era și mâinile de frig. Only heaven knows. 'Cause I just need help. Țața Sofica, ea înainte a stat aici. Aici a stat în cabana asta. în cabana asta, aici a stat în partea aia. Au revenit o familie de adventiști. Dânsii au pus la dispoziție casa părintească, care nu au mai folosit-o, la dispoziție pentru asta e dânsa, pentru o perioadă. Asta este unul dintre mai multele cazuri care sunt în atenția noastră. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. Mă bucur de chemarea care mi-a făcut-o Dumnezeu, să pot să fac această lucrare împreună cu Alin. Am întâlnit cazuri foarte, unele care efectiv m-au lăsat fără cuvinte, oameni care i-am găsit flămânzi și am stat așa mult pe gânduri cât de minunat este Dumnezeu, că eu nu sunt o astfel de persoană și pot să muncesc cu mâinile mele. Tu ai un loc de muncă, nu? Da, mulțumesc lui Dumnezeu, lucrez ca gestionar magazionier la o firmă electrică. Și faci asta în timpul liber. Da, asta în timpul liber. Mergem în pădure la un bărbat pe care băieții de la spre cer vin în mod regulat. Este o zonă, să zic, părăsită de lume, la marginea satului și cam asta e casa lui. It's gonna help me stand. Every now and then I get a feeling in my bones that I'm just wandering on my own. So I Și nu ai pe nimeni, nu ai familie, nu ai pe nimeni, ești singur. Suntem undeva la 9 km de Siliștea, într-un sat pe nume Ciolănești, și el este Iulică, care mai venim la el și ne mai dăm câte ceva când putem și noi, când avem posibilitate. El a dormit 6 ani aici sub pământ. În grota asta au dormit 6 ani de zile. Acum noi am vrea ca să îi construim o bucată de container, o jumătate de container de 4 metri pe 3 metri sau ceva, ca să poată să stea, să nu mai înghețe de frig. El este un om al nimănui, un om al străzii, care nu are posibilitate să-și cumpere sau să se întreție, este și bonlav. Mai merge, muncește prin sat pe la oameni și îi mai dă și lui câte o pâine, câte ceva. De aici are un coșer făcut, așa se cheamă aici la noi, are 3 metri pe 2 metri și jumătate, este făcut din azbest și îmbrăcat cu folie și el aici doarme. Noi l-am găsit prima dată la minus 16 grade, din lipsă de posibilitate n-am putut să îi facem nimic altceva. L-am mai ajutat, am făcut curățenii, el strânge toate sticlele pe aici și le aduce, aprinde focul cu ele, ce face pe aici, pe zonă, să mai încălzește. Câți ani ai, Iulica? 41. Iulica, ce să ia și pune-te și mănâncă, acolo ai ceva de mâncare, noi ne rugăm lui Dumnezeu. Multă sănătate, Iulica! only heaven knows. Și ea este familia Decilia Ion și Decilia Ionela, cu 7 copii. Aici, cu ajutorul lui Dumnezeu, noi am făcut deja acoperișul vechi, a fost dat jos. S-a făcut acoperișul
nou cu sprijinul unei surori care de la Suceava au donat tabla. Da, de la sora Dana Ivănescu. Scândura este de la un frate Vale, care el este după Vaslui, Biserica Agape din America au donat bănuțe și am făcut băița și cu bucătărie aici. Deci în partea nouă acasă, acolo o baie și o da, bucătărie. Da, vom finaliza lucrarea din locul acesta ca și ei să se bucure. Ea este angajată, eu însă acasă că el este și bolnăvior și ar vrea și el să muncească mai mult, dar așa e zona. Suntem în satul Necșești, satul cel mai sărac sat din România. Deci s-au schimbat termopanele, au fost geamuri vechi aici, tot cu sprijinul fratelui Vasile Petean, care el s-a ocupat de acoperirea cheltuielile care s-au făcut. Acum noi vrem ca să te încuiem, să încercăm să izolăm aici și în partea asta mai au încă o cameră care tot așa trebuie pus ceva și izolat, pentru că nu are izolanță. Da, deci așa arăta înainte. Așa arăta înainte. Și uitați pe acolo, dacă observați, se vede și afară. Deci aici este baia, care tot așa trebuie încărcată aici cu ciment, trebuie făcută. Aici este bucătăria, care tot așa trebuie făcută, trebuie aranjată cât de cât un pic. Acum ai spațiu, camera nu e așa de mare, dar totuși se simte mult mai spațioasă. Da, se simte mult mai spațioasă, pentru că s-a făcut și un pic înaltă, are 2,30 m înălțime și are țeavă acolo să tragem și noi apă, că am lăsat țeava acolo, îi trasă până lângă fântână. Problema cu care se confruntă acum familia Decilea, le-a tăiat curentul, le-a venit o factură de 7.000 de lei și le-a tăiat curentul și acum am înțeles că fata aia mare o trimis ceva bani de unde lucrează și ea și o la generatorul ăsta și ea trebuie să achite în cel mai scurt timp, trebuie să achite și facturile la curent ca să poată să rebranșeze. E branșată, numai că e tăiată de aici, de la contoar. Am dat 40 până la urmă. 40, și mai ai 3.000. 30 de milioane. Uite, 40 o da și mai are 3.000 de lei. Eu plăteam, venea lumina, recalcularea, venea câte 5-6 milioane. De la un timp venea câte 22 de A milioane. venit admisie. E al treilea contoar care l-a schimbat. E pe puțin al treilea. Am făcut A anul zis că trecut nu, în eșaloane în 3 rate. M-am dus cu vrămiu la Alexandria, am făcut, ne-a venit plic să plătim câte 6 milioane și pe lună. Ne-am achitat, după aia a venit 25 de milioane. Am achitat pe aia și pe aia altul. I'm just wandering on my own. So I hit my knees and I'm crying out, please, oh Lord, won't you bring me back home? Yeah, wash me in the water, cleanse me in the... Cum te cheamă? Gabi. Hai, dar pe tine cum te cheamă? Alexandra te cheamă. Am venit cu hăinuțe la voi. Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding. Cățelul. Deci aici este familia Sotariu Andreea cu cei 3 copii, altul a 4-lea în burtică, soțul ei muncește, este un muncitor, lucrează pe un utilaj agricol. Aici, n-ai un dulap? Nu am. Nu ai dulap, știi? Și le ții aici. Le țin aici. Am înțeles. Da. Aici dormiți toți. Toți. În încăperea asta. Da. Eu cu copiii într-un pat și el într-un pat. Că mai avem o cameră acolo, dar n-am geam acolo. Și ce faci tu aici, frumoasă? Ce faci? Ai, gătești, uite. Faci gogoș? Da? Nu, ce faci? Ce faci acolo? Faci plăcintă? Clătite. Clătite? Faci clătite? Ia arată să văd cum faci, că să te filmezi. Oh, uite acolo. Aia e o clătită mare. Așa, bravo, bravo. Văd că grinzile sunt bune, casa încă e bunicică, se poate locui foarte bine în ea. Numai că un pic de un geam, o ușă ce mai trebuie pe aici și un pic de reparație. Wash me in the water,
I need a little guiding for my soul. Only heaven knows. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. Every now and then I get a feeling in my bones that I'm Bună! Aducem niște haine mai multe. 'cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help. Câți ani ai, Nea Valerica? 63. 63? Da. Și din ce te întreții? Ai pensie? Din ce te întreții? Am N-ai. 100 de lei la ajutor social. Atât? Da. Și în rest, ce faci? Cum te descurci? Când să cumperi lemne, să faci? Și de unde lemne? Alea care le-am avut la tăiat de aici în grădină. Am plătit și la 1.000.000 de mii de tăiat. Când nu ai lemne, nu mai faci focul. Păi nu, o dată pe zi se face foc. O dată pe zi. Seara, da. A helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. Pe el îl cheamă? Andrei. Probabil e bună acum ca burta mare și de aia. Bună! El e tatăl lor. Ea este soția lui Cristina, a fost Da? acolo. Da. A fost și ei sunt familia Cârstea. Only heaven knows. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help me stand. It's gonna help me stand. 'Cause I just need a helping hand. It's gonna help. Care îți trebuie face lecțiile acum? Voi mergeți la școală, așa? Ce clasă sunteți? Eu a 6 și ea... Venim și filmăm și încercăm să arătăm oamenilor că sunt oameni săraci care trăiesc în sărăcie în România, care fac tot ce pot ei ca să iasă din sărăcie. Și foarte greu să ieși. Dar important că ei să meargă la școală, important Da. să crească. I need a heavenly touch. 'Cause I'll be backsliding. I need a little guiding for my soul. Only heaven knows. Aici suntem la familia Costea, care Dumnezeu ne-a ajutat anul ăsta și am cumpărat terenul ăsta și s-a și construit căsuța pe ea cu ajutorul lui Dumnezeu și fratele Vasile Petean, care s-a ocupat de susținerea financiară pentru construirea casei și îi mulțumim lui Dumnezeu pentru că s-a putut realiza ca familia să se mute în casa asta nouă. Ei vreau să facă aici în Grăjdurețul ăsta să se mute. Dumnezeu a dat o izbăvire extraordinară, că și căluțul tot așa s-a cumpărat anul ăsta și puțul s-a făcut tot anul ăsta și mulțumim lui Dumnezeu pentru lucrul ăsta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Voi ce părere aveți? Cum a lucrat Dumnezeu în viața voastră? Nici nu știu ce, adică ce să mai zic. O părere foarte bună, a lucrat foarte bine, ne-a ajutat și a fost cu noi când am avut nevoie. Tu ce zici? Eu sunt foarte bucuroasă că ne-a ajutat și chiar vrem să fim mai aproape de el. Mai aproape de Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Sunt o familie tânără. Câți ani ai, Cristi? 23. 23. Tu? 19.
19 ani și copii? 2. 2. Unul Murtică și unul Andrei. Încă nu este aici, este la bunica lui. Așa că sunt oameni gospodari, are un purcel, are purcei mici, sunt oameni muncitori, Cristi muncește, ea e casnică și Dumnezeu să-i ajute să se întoarcă cu fața către el. I'm just wandering on my own. So I hit my knees and I'm crying out, please, oh Lord, won't you bring me back home? Yeah, wash me in the water, cleanse me in the mud. Aduci lemne cu calul? Da. Ai mi-a un pui de porc? Da. Un porceluș mic? Da. Și vaca? Vaca o așteptăm să fete. Trebuie să fete? Da. Suntem la familia Vasile Viorica, nu? Da. Așa? Câți copii ai, Viorica? 7. 7 copii. Deci aici noi am construit cu ajutorul Domnului și cu ajutorul fraților care au fost de la Creștini după Evanghelie, fratele Vio, care s-a ocupat el personal de tot ceea ce se vede aici în dreapta spre casă, căsuța care este renovată de jos, este făcută o baie și o bucătărie și băcuța tot așa este donată de un frate de la Adventiști. Verica este o femeie gospodină care își îngrijește curtea, se și vede, copilașii și încearcă și ea să supraviețuiască. Și mulțumești lui Dumnezeu pentru tot, așa-i? Mulțumesc lui Dumnezeu și la toată lumea de ne-a ajutat. Ce părere ai? De unde te-a scos Dumnezeu? Cum a lucrat Dumnezeu în viața ta în așa scurt timp? Sunt foarte bucuroasă și mulțumită de Dumnezeu. Slavă Mă rog Domnului. în continuare să ne ajute Așa. și să fim sănătoși. Este o mare diferență din ceea ce Da. a fost și cum a lucrat Dumnezeu Da. în anul ăsta. Cât de mare a fost echipa? Să mi-aduce aminte câți oameni veneau într-o zi aici? Vreo 16. 16 oameni pe zi. Da. Și cam în cât timp s-a terminat casa? Vreo 3 săptămâni. În 3 săptămâni. Intrăm un pic înăuntru, în casă. Aici sunt camerele vechi. Uitați copilașii. Ștefan, ce faci? Bine. Cum e cu casa nouă, Ștefan? Bine. E bine? Da. Asta este holul care s-a închis. Era o verandă, nu chiar amărâtă. Aici mai este un dormitor. Aici este baia. Asta este făcută de frații creștini după Evanghelie. Și aici este bucătăria unde familia Vasile mănâncă și gătesc. E foarte curat, e foarte bine. Ne bucurăm că Dumnezeu a lucrat așa de minunat. It's gonna help me stand. But every now and then I get a feeling in my bones that I'm just wandering on my own. So I hit my knees and I'm crying out, please, oh Lord, won't you bring me back? Suntem la familia Pălitu Nicoleta și Pălitu Marius cu... Câți copii ai, Nicoleta? 7. Deci 7 copii. Ăsta 8. Cu ăla din burtă 8, nu? Am înțeles. Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Casa asta este făcută cu ajutorul lui Dumnezeu în 2022, nu? Da. Sunteți bucuroși? Da. Fratele Vasile Petan s-a ocupat de strângerea de fonduri pentru casa aceasta și îi mulțumim pe calea aceasta că va ajunge cu siguranță video și la el. Dumnezeu să-l binecuvânteze împreună cu frații care au pus umărul pentru ca să facem căsuța aceasta. Intrăm un pic înăuntru. Încă nu este finalizată în total, dar aici poți să stea, poți să doarmă fără grijă față de ceea ce avea înainte. El este Marius, Pălitul Marius. Marius, ce faci? Bine. Bine. Am înțeles. Stai cu asta mică. Da, da. Sunteți bucuroși de ceea ce a făcut Dumnezeu în viața voastră, nu? bucuroși. Slavă Domnului, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Deci e cald? Da, da. E cald, nu? Da, Deci se menține căldură. da, da. V-ați pus contoar aici pentru consum, foarte bine.
Deci astea sunt paturile care s-au adus data trecută. Da, Am înțeles. Și ce dorm copiii. da, copii. Ne bucurăm și ne bucurăm cel mai mult că mențineți curățenie și este curat. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Domnul să binecuvânteze frații care au dăruit. Și aici ai făcut ca bucătărioană. Da. Hainele sunt așezate acolo. Aici ai frigider, nu? Da. Și nu ai alt frigider? Nu. Nu ai alt frigider, așa e? Am înțeles. Ia uite aici. Frigiderul familiei Pălitu. Nu ai nimic în frigider, Nicolae? Nu, deocamdată nu, domnule. Zic să nu să cumpărăm. Da, deci căsuța este făcută 6 metri, 10 pe 6 metri. Uite aici, le-au drămuit și ei cum au putut să facă deocamdată să le puie, să le așeze hăinuțele. Așa că mai este nevoie de dulapuri. Ar mai fi nevoie de dulapuri și de o masă. Marius, câți ani ai? 39, fac 40 pe 2 mai. Pe 2 mai faci 40 de ani. Câți copii ai? 7, Și cu cel din burtă? 8, 8 copii. 8. Domnul să te binecuvânteze, să dea putere să crești. Dar tu lucrezi Mai găsesc pe acolo cu ziua. cu ziua și lucrezi să-ți întătăi copiii. Da. Așa întății copiii. Și ce părere ai că cum a lucrat Dumnezeu în viața ta? Foarte bine și suntem bucuroși, foarte bucuroși. Cum stăteați înainte în casa aia? Greu, foarte greu. Foarte greu. Mai ales Ploua în țin de... casă? Da, ploua mai tare așa, mai pica. Asta era cel mai mare greu. Da. Cel mai mare Și greu. timp de iarnă, și iarna era... Era greu. Iarna era greu că n-aveam lemne, n-aveam condiții pentru copii. Erau toți într-o cameră, dormeați toți într-o cameră. Da, eu dormeam acolo unde... Păi 7 copii și cu noi 2. 9 inși într-o 9 singură inși cameră. într-o singură cameră, da. Dormeați. Da. Și sunteți bucuroși că Dumnezeu v-a ajutat și ați Foarte făcut. bucuroși. Cred că și-am plâns când am intrat în ea prima dată când ne-am mutat aici și mi-a dat lacrimi. Da. Explică-mi tu că tu ai trecut experiența, zi-mi cea mai mare frică care ai avut-o în casa aia care a fost. Cea mai mare frică mi-a fost să nu cad de pe copiii mei. Copilașii sunt la școală? Da, la școală, 3 Care? la școală, Așa? 3 sunt la școală cei mari și 2 la grădiniță. Deci așa să ții mereu copiii să meargă la școală, La să școală și la mențineți și grădiniță, da. curățenie și să vă rugați lui Dumnezeu. Deci- Și Bodo să tu să lucrezi, să-ți întătăi familia și copiii. Dar majoritatea au copii la școală și învață. Și asta ne bucurăm și chiar vrem cumva pe viitor să investim în situația cu copiii. Mulțumim pe calea aceasta fratelui Vasile Petean și Bisericii Agape care s-au ocupat de cumpărarea materialului. Ei au acoperit banii pentru casa aceasta. Pentru casa aceasta și Dumnezeu să-i răsplătească și pe ei. Yeah, wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch. Aici suntem la Nenea Gheorghe, mergem un pic, îl vizităm, vedem ce face Nenea Gheorghe. Condițiile în care Nenea Gheorghe stă. Nenea Gheorghiță! Ce faci, tataie? Uite aici ai o pereche de pantaloni aici și ai ceva de mâncare aici. Sus, Negherghiță. Ce faci, tălică? Ha? Fac bine. Te doare ochiul? Da, o pic. Uite, ai aici niște mâncărică. Da, Uite, să pui, ai mâncat acum? da, Sau mănânci acum? am mâncat. Uite, pui, dar vezi să nu mănânci pisica, că ai niște cârnați aici, niște alea. Da, da, Le punem aici. da. Câți ani ai? Am 90. 2 de ani. 90 de ani. Da, O viață întreagă de om. da. Ți-e frig aici? E, la pai face băiatul foc. Am înțeles. Și lemne ai? Mai am, da. Mai ai câteva. Și nu vine frigul pe aici, pe la ferestrele astea? Bine, la ce să fac? Domnul să te binecuvânteze. Dacă ar fi un loc un alt curat, frumos, așa, ai plecat de aici? Da, Să fii îngrijit, spalat, berberit. da. Ai vrea? Acum, Bine, Nea Gheorghe, ce să zic, noi ne retragem și mai venim pe la matale. bine. Să fii sănătos și Dumnezeu să te întărească. Ia Dumnezeu.
Aici e comuna Vârtoape de Sus. Ce, Valeana? Ce să fac? M-a certat Vasile. Noi vrem ca să, uite, să-ți aducem un pat, Da. sau nu vrei? Dar cum să nu vin? Ia uite-te aici, Ileana, ce zici? Uite salteaua și uite patul. Vrem să mergem până la tine, Ileana, să vedem ce ai tu acolo. Uite aici, vezi că aici ai așternuturi pentru pat. Asta să le pui, să le duci, să le pui sus, da? Deci, le ducem la Elena salteaua. Mă arăt, tu vii să mă apere de câini. Suntem la Chiriac Ileana. Ileana, ce faci? Ce să fac? Fac și eu, frate. Ce pot și eu, ce să mai lerg? Am înțeles. Ce vârstă ai? Stai să vă caut bolătii. Nu știi? Dacă nu știi parte, Deci astea sunt condițiile în care stați? da. Ia să vedem aici. Ești născută în 59. Da. Leana, din ce te întreții tu? Din ce mâncată? Vai de capul meu și de zic mele. Ce mănânci astăzi? Ce ai mâncat azi? Ce să mănânc și eu? Vai de capul meu, uite. Fac și eu un pic de ceai să-mi fac să mănânc. Da, și auzi, Nici aici, pâine nu am. aici dormi pe patul ăsta, dormi aici? Dorm și aici, dorm și cu nepoții aici când mai vine pe la mine. Așa. Ce să mai fac? Asta stă să cadă aici, pe acolo stă să cadă. Dar cum? Pe Așa, partea asta. ce să mai fac? Stai, Am înțeles. ce să fac? Și aici ce ai? Aici ce să am și eu? O masă am și eu și atât. În butoiul ăla ce ai? Nițică varză. Nițică varză, am Da, înțeles. varza aia de la dumneavoastră. Am pus-o și eu. Aha. Da. Și aici stă să cadă casa, așa-i? Ce să mai zic, frate? Nu mai știu ce să mai zic. Asta e. Ce să mai fac? Hai de capul meu și eu cu ochii și n-am ce să fac. Nu ce putem să fac. Am înțeles. Asta e. Asta aici plouă, de ce s-a lăsat așa? Ba Plouă? da, plouă, uite, pică. Pică peste tot. Pică de aici, uite, pică peste tot. Am înțeles. Asta e. Hai de capul meu. Pare să pui aia ca să bate vântul, că nu pot să mai... Și aici cade tot, așa-i? Da, hai de capul meu. Și de zi meu. Păi, asta ce e? Astea sunt lemnele de iarnă? Hai de capul meu, păi ce Dumnezeu, când se pune iarna m-am dus naiba. Ah. Aici mor. Ce să mă alea Da. lemne? Roagă-te Hai lui de Dumnezeu. capul meu, Doamne, Roagă-te nu lui mai Dumnezeu. știu. Auzi, frate, dar lua și mie un cod de la frate și două, astea măsurați și lua și mie tot de aia care le-a sus. Unde? Aici? Da. Că nu mai pot, frate, fac focul și mă... Haideți să aducem, Marius. Hai să aducem paturile alea. Acum vom merge cu ajutorul lui Dumnezeu la Săceni și aici vom avea câteva familii, am în avut Călești. La familia care vom merge Constantin, aici s-o cumpărat casa anul ăsta. Ia numai să azi miroase aici acasă, ei făceau aici foc înăuntru. Asta. Asta a fost casa lui care lui Constantin. Ei stăteau aici? Ce aici stăteau înainte, da.
Și acum ai părăsită casa asta? Da. Ce aici făceau focul în asta aici? Aici e numai așa un pământ, așa mirosea aici de... Nu puteai să stai. Și aici, ucigai. și de acolo, uite, gaură în perete. Da. Cu șobolani, cu șoare și cu tot ce era. Totul e descentrat. Uite acolo, găuri de șobolani cu... Și asta e casa unde stă familia Constantin înainte. Da. 33 are băiatul așa. Vedem acum unde e 33 la băiat. Dăm un sac din ăsta de haine. Aici suntem la familia Constantin. Ea este Georgiana, soțul ei este Constantin Marius. Ei au stat în altă casă care stătea să dărâme, nu erau nici a lor și aici, prin harul Domnului și cu ajutorul fraților, am putut să cumpărăm căsuța asta. Are căsuța asta, mai are o căsuță în spate care este construită nouă și îi mulțumim lui Dumnezeu pentru biruință. Tu ce părere ai? Că ne-a ajutat și e ceva frumos, minunat, că eram acolo, vai de capul nostru, amărâți. Așa, câți copii ai? 4 copii și mai am unul pe drum. Ce să zic, facem? Dumnezeu... Ne rugăm și mulțumim lui Dumnezeu pentru ajutorul care ne l-a dat. Dar de lucru, de asta, cine lucrează din familie? Soțul, eu nu lucrez, că n-am cum. Cu copiii Și dacă acasă. vreau, n-are cine să stea cu ei. Am înțeles. Și el e, vai de capul lui acolo, în Franța. Da, o mers, nu e plătit. Și vine nu acasă. poate să, adică nu are nici bani de drum să vină acasă. Și Dumnezeu să o binecuvânteze El. Și pe tine, frate, și pe toată lumea. Aici suntem în cartierul Cotorga, care aparține de Roșiori de Vede. Sunt majoritatea romi, defavorizați, să zic așa, mulți dintre ei care nu au posibilități financiare bune. Mai sunt câte unul care mai au câte o căsuță făcut, dar mulți dintre ei nu au posibilitate să facă. Mulți dintre ei nu au posibilitate să muncească, că sunt semi-analfabeți, nu știu nimic, nici să numere bani, nici să citească, nici nimic. Și sunt foarte mulți copii aici, cred că sunt peste 100-150 de copii. Cam aici oprim la familia asta. Ea este mama a 7 copii și sunt destul de năcăjiți. Care muncește de la voi? Nu muncește nimeni. Păi de ce nu munceți? Pe unde să muncim? Dacă Aici? nu unde? N-aveți unde. N-aveți unde. La unde? Asta e casa care... Aici, în camera asta, pică până când plec. Noi avem pentru copilași niște încălțări. Da. Școală, am 5 copii la școală. Toți? Da, Tu câți ani ai? Eu fac 14. 14 ani? Merge la școală zi de zi. Foarte bine, foarte bine că merge la școală. Ia vin încă acasă să vedem dacă găsim ceva de încălțat. Uite, astea tricouri, ia-le matale tricourile astea. Ai zis că ce număr poți mata? 40. 40? Ia uite, zici că sunt făcute pentru piciorul matale. Și de piele. Uite aici, vă dăm câte o poșetă să aveți unde să puneți banii. Uite, și ție după măsură. Uite aici 32 sunt noi pentru tine. Și uite 33 pentru tine. Ce nu e? Bun. Uite o flanelă, flanela asta nu e pentru ea, uite, că e pentru copii. Așa. Mă, da, voi vă rugați Domnului? Domnului, tu timp. Am zis să-ți aduc aminte de noi. Haină, vă rog frumos, răbdare că n-a terminat tot. Ați început. Ia vezi, sunt anorac. Auziți? Să fiți cuminți. Uite, îți dau și matale un anorax de ăsta că e călduros, dă-i ei. Dă-i ei. Eu atât să-mi dai pentru băieți, că mie, dacă mie nu vrei să-mi dai. A? Nu mai am, asta tare au fost. Ia uite, 43, cine are? Bărbat. Uite, dă-i la băiatul ăla de acolo, că e înșelapi la ora asta. Tot la băiatul. Porți așa ceva de iarnă? Nu, uite lui, la băiatul, lasă matale. Dă-i la băiatul ăla acolo. Ia uite ce poșetă e nouă, vezi, are și eticheta pe ea. Vin rușii. Așa. Da. Cum? Gata, stai să dăm la toți. Stai așa că acum vin. Numai să nu puneți mâna, că dacă puneți mâna închid ușa, da? Fiți cuminți, că și eu sunt cu minte. Așa. Ia vezi, ăștia-i vin? Uite, bagă aici pe capul ăsta mic. Bagă la fata aia acolo. Gata, hai.
Așa, hai, nu mai am. Uite, tu pui punga. Fii atent aici, hai. Nu-i jucării, e blocuri de desen. Dar stați departe că vă dau la fiecare. Să avem pentru fiecare, da? Blocuri de desen. 3. Fiți? Așa, hai. Aici are. Așa. Ba da, uite, astea sunt culori aici. Culori sunt. E caiet de desen cu culori cu totul. Tu câți copii ai? 4. Tu? 3. Tu câți frați sunteți, mă, voi? 3. 3 sunteți, nu? 4 Și mai... 3. Și uite, ei dorm atâta, cât ai 4 foi de tablă de acolo, atâta dormi. Și avem niște crampoane pentru jucat la fotbal, de la niște frați care ne-au dat și avem 32, 33. Uite, primul lucru, vă dăm niște blocuri de desen, câte 2 blocuri pe copil, da? Aveți și culori aici. Ia. Ia, 32, tu. Să dea și ție. 33. Eu te dă de copii. Hai, mulțumim. Fii atent aici, numărul 35 sunt toate, da? Dăm la copii, tu ce număr poți? 38. Sunt blănite. Hai, dă-i și copilul. Ce? Dă-i și copilul ăsta. Dă-i la băiatul meu. Uite, așa și ăla în roșu. Tricouri noi. Să dea și ție căciulă, dă și ție căciulă. Stai așa. Mulțumim, mulțumim. Așa. Uite, asta e pentru copii. Ia tu unul. Hai, pentru copil. Eu unul. Stai așa un pic. Ia și tu ăsta. Ia-l. Pentru copii. Avem tricouri. Tata ia. Dă și Și pe mai Maria tare. aia. Un tricou pentru bani. Așa. Uite cine ai zis, tu ai bebeluș, asta e cereale pentru bebeluș. Uite, asta pentru copii. Că la cine nu ți-am dat pentru copii. Ia. Un pic. Hai cu tine, dacă vrei. Să ne arăți și noi aici. Bună! Aici țineți și calul. Aici nu e calul? Da. Bubu, gata. Gata, bu. Aici suntem. Aici suntem în Cotorga, într-un cartier de lângă Răușori de Vede. Și dânșe, uite aici își țin animăluțele, aici își țin magazia cu diverse. Aici? Noaptea, da? Aici băgați de găini noapte lângă toate astea. Vedeți câinele. Vedeți? Nu ajunge până la mine. Dar să nu să știi să nu rupă. Și acolo e calea ferată. Nu mai. Acolo. De toate. Da. Sunt bucuroși. Uite, da, uite, până acolo așa, ei stau 7 inși, până unii tencuiala. Și de acolo din tencuiala e altă parte, altă casă, care e intrarea pe spate. Am dat la domnul Pantalonia care Da, foarte bine. Foarte bine. Auzi? Fiți binecuvântați de Domnul, să vă rugați lui Dumnezeu, da? Ne rugăm. Aici suntem la Savic Ioana și Savic Florin. Ei stăteau înainte aici. De tine ce faci? Tu ce mai la mine? Uite, am venit acum. Uite, ți-am adus niște tricouri în numele Domnului. Unde a stat înainte și ce biruință vă da Dumnezeu. Ține cățelul. Nu mușcă. Nu mușcă? Deci, dânsa este Savic Ioana, aici stătea înainte și aici o dormit înainte. Și prin harul Domnului și cu ajutorul fraților s-a făcut căsuța asta. Aici ați locuit înainte? Da, aici dormea. Aici dormea. În fundul ăla eu, aici sos. Asta se putea prăbuși oricum. Oricând, da. Da. Dormea fără ușă, nu aveam ușă, nu aveam, dormea cu Și acum pătul. aveți o căsuță. Acum a dat Domnul Dumnezeu, mi-a dat o căsuță bună.
pun o căsuță, Slavă Domnului. să fie lui Dumnezeu. Incredibil că încă se mai poate locui în asemenea locuri. Da, în România încă se mai poate. Dar asta e trainică. Da, în asta da, puteți asta, să vă da. gândiți. Da, Da, da. Asta cât are? Asta are 10 pe 6, nu? Sau cât? Nu. 4 metri jumate pe, nu mai știu, 5, cred că. 4 metri pe 6. Vă salut. Mult respect, sănătate, că uite, ne-ați făcut și vă cuibul ăsta, ați văzut cum era. Da, am văzut, da. Dumnezeu, eu n-am făcut nimic ca Dumnezeu fie slăvit în toate Multă lucrurile. sănătate! Ea vrea să se boteze. Vreau să mă Domnului. botez. Amin. Da, Domnul să se Domnul binecuvânteze.